Trecem acum de la aceste date destul de stricte spre un eveniment care a avut loc astăzi în București și la care am văzut că ați participat și dumneavoastră. Este vorba nu de mașini, ci de biciclete care au fost folosite astăzi pentru o scurtă deplasare de mai mulți antreprenori, manageri și angajați susținători ai proiectului Business pe bicicletă. Evenimentul organizat de Junior Chamber International București promovează mersul pe bicicletă prin crearea unei comunități de oameni de afaceri care împărtășesc o pasiune pentru acest mijloc de locomoție. Dis de dimineață, câteva zeci de antreprenori și manageri la costum, cravată și chiar fustă au pornit pe bicicletă din Piața Victoriei spre Parcul Herăstrău. Scopul lor, promovarea acestui mijloc de locomoție, inclusiv pentru deplasarea la birou. Aici e o problemă, că de folosit a început să fie folosită, dar mai mult pentru relaxare în weekend. Sunt mulți bicicliști. Dar noi, prin proiectul acesta, vrem să încurajăm oamenii care merg la birou să o folosească zi de zi pentru întâlniri, pentru distanțe relativ scurte, până în 5 km, ajungi mult mai repede decât cu mașina, parchezi mult mai ușor. După pedalare, amatorii de biciclete au discutat despre soluțiile de parcare a acestora la birou și despre alte probleme care mai trebuie rezolvate pentru ca bicicleta să fie mai frecvent utilizată. Facem acest proiect pentru a căuta soluții atât din mediul privat, de unde suntem noi ca manageri, antreprenori, pentru a putea influența politicile firmei de a avea locuri de parcare, vestiare, bonusuri pentru angajați care folosesc bicicletele, dar vrem să găsim soluții și pentru problema celelalte obiective care țin de autoritățile locale, de la piste de biciclete. Bună ziua! Bună ziua! De ce ați participat la acest eveniment? Mă numesc Florin Leonte, sunt antenor de ciclism la Clubul Voința București. Am participat pentru a încuraja mersul cu bicicleta, pentru un oraș mai curat, pentru descongestionarea traficului și a arăta că se poate. Problema este că locul nostru al bicicliștilor maturi, adulți, ca transport alternativ, nu este pe trotuare, este pe șosea. Pentru cei care au răspuns chemării organizatorilor, aceasta a fost o bună ocazie de a verifica inconvenientele, dar și prejudecățile legate de mersul pe bicicletă. Cred că cel mai important sunt acele treceri de schimbare de pe trotuar pe carosabil, care sunt extrem de abrupte. Evident, am remarcat modul în care sunt percepuți bicicliștii de către automobiliști și chiar în condițiile în care exista jandarmerie, totuși au fost mașini care au încercat să își facă loc, să spunem, ușor forțat. Amsterdam, Copenhaga și Bogota sunt orașele cele mai favorabile bicicliștilor, arată un recent sondaj realizat de site-ul askmen.com și citat de Reuters. În Amsterdam, aproape 40% din trasee sunt parcurse cu bicicleta, în timp ce în Copenhaga o treime dintre locuitori circulă regulat cu acest mijloc de transport. Business pe bicicletă, acesta a fost titlul evenimentului la care am participat și la care ați participat, domnule Dan Ștefan. Se poate face business atunci când ești pe șaua unei biciclete? Surprinzător pentru mine, da, chiar s-a putut face. Nu mă așteptam chiar să am și o discuție de afaceri pe bicicletă, dar întâmplarea a făcut să cunosc pe cineva și s-a stabilit o relație de afaceri care va fi continuată astăzi. Altfel, e o surpriză pentru mine că ați identificat acest eveniment și l-ați legat de emisiunea de astăzi. Se poate face, dar să spunem că nu asta a fost principalul scop. Principalul scop a fost de a sensibiliza lumea că, într-adevăr, trebuie să putem acorda o mai mare atenție bicicletelor în București, să-i respectăm mai mulți bicicliști și să încurajăm angajații să folosească acest mijloc extrem de ieftin și de ecologic. A stabilit o relație de business la acest eveniment, dar nu neapărat cu un român. E întâmplător faptul că e un străin și nu un român? Nu e întâmplător. Sportul, într-adevăr, rata de penetrare a sportului de masă în România este foarte scăzută, dar dacă ne uităm la partea pozitivă, este în creștere. Iată o concluzie interesantă pentru tinerii antreprenori. Poți să faci business, poți să faci sport și poți să le faci bine pe amândouă sau măcar să faci bine business și să-ți dedici timp și pentru sport. Domnule Dan Ștefan, vă mulțumesc pentru participarea în emisiunea de astăzi. Noi ne luăm la revedere aici. Ne revedem săptămâna viitoare, marți la ora 17:30. Urmează Legile Afacerilor cu Andrei Cristea.